Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Acum, Elena, la 3, chemăm în fața noastră acea entitate care câtva timp în urmă, la o sesiune de purificare, m-a atacat, 1, 2, 3, Vine dintr-un univers paralel, adică sunt două bule. Asta e universul nostru și asta e universul ca o hologramă construită, energetică și sunt ei. Și vine de aici, din partea asta, din așa zis universul paralel care e construit, hai să zicem, nu creat, construit de ei. Sufletele participă la crearea lor și energizarea. Elena, cine este? Ce se întâmplă? Deci este o întreagă energie foarte puternică, adică zis puternică, care forțează toate mediile. Mihail este parte din ea. Deci nu e numai Mihail. Aici este energia, așa zis, arhanghelilor, arhonilor. Este o energie creată, deci modulată din anti-univers, în paralel cu universul ăsta, de la dimensiunea 7 până la 1, ca să fie absorbită în universul ăsta paralel care are direcția direct în antiunivers, se scurge în antiunivers. Deci, avem în față pe Arhanghelul Mihail. Nu este numai Mihail, este energia arhitectului. Am fost atacat nemijlocit de către arhitect sau Arhanghelul Mihail. Uh, Tu ai fost direct atacat de Arhanghelul Mihail, dar energia este mult mai mare. Mhm. Aici sunt
toți e făcută ca o creație de arhangheli, dar sunt mult mai mulți. Sunt, Este o sunt diferite, da, organizație. da, sunt de diferite forme, deci toți au și aripi și forme diferite. Mm. Și de la animale, forme umane, forme animale, forme insectoide, forme de sunt și o energie care zgârie tare. Deasupra e forma asta energetică. Eu o văd ca o sferă neagră deasupra, sferă mare neagră. Asta e arhitectul, care deasupra, de desubt sunt toate formele astea de creație, este creația lui. Bine, Elena la 3 îl invit în fața mea, nemijlocit pe Arhanghelul Micail. 1, 2, 3. S-a desprins de această sferă. Deci trebuie să cu totul să vină, ca să vină numai o parte din Da, să el. vină cu totul. La 3 vine cu totul. 1, 2, 3. Ai, într-o bulă foarte mare. Are mai multe forme. Mhm. El are mai multe forme. E în Cum funcție de arată? cum. Deci de la uman cu arii până la gândac. Are și liliac și uh, animal cu aripi și are mai multe forme. E în funcție de cum se conectează fiecare și ce mai îmi vine informația e pe diferitele dimensiuni, Mhm. cum se transformă. Elena, acum la Da. 3 elimin toate iluziile, toate măștile, toate cortinele cad. 1, 2, 3. S-a Așa schimbat. arată, așa arată ei, numai că e energie mai închisă. Așa arată Mhm. pe diferite dimensiuni. Și în jos, în dimensiunea 1, are ca pietricele de lea. În momentul când sunt activate, se transformă în neapărat cântaci sau uh, gărgăr, gărgărițe de alea negre care să Mhm. ard la picioare. Sunt doar în dimensiunea 1, nu mai Unu, este mai astea, jos. mai jos e transformat în altfel. E Mhm. transformat, e ca o copie din dimensiunea -1 până în dimensiunea -7. Sunt la fel, dar sunt pe negru, negri. Mhm. Este. E transformată în unul. Deci are Mhm. multe forme și multe energii, formează tot felul de iluzii, are energiile astea înțepătoare care sunt atacate de ea de multe ori, um, um, sunt vizualizate de foarte mulți care sunt cu sabia, fiindcă este o energie care, în momentul când o aruncă, este ca o energie neagră și ca o săgeată și la vârf este negru cu roșie, ca și cum arde, înțeapă, taie.
și infectează, inflamează corpul fizic. Eu mă uit aici în dimensiunea care este corpul fizic Mhm. și ce formare aici. Are mai multe forme, are formă de luptător în armură, are formă de aripi, uman cu aripi, formă de umanul cu aripi are până în dimensiunea 7 pe diferite culori. Elena, care este starea lui? Este agresivă? Este pasivă? În bula lui este agresivă. Este, dar este o protecție foarte mare, fiindcă aici când am separat universul ăsta paralel, chiar am chemat sursa. Ne putem Sunt, ridica la nivelul 12? nu că începe să dezintegreze. Aici e o Mhm. protecție care vine direct Mhm. din sursă și e ca și cum izolează partea asta Bine. de univers paralel care era pe toate dimensiunile, avea, um, știi cum se fac legăturile astea, cum sunt cele când se descarcă, când pui două fire și se descarcă, Mhm. Descărcare electrică, da. da, descărcare electrică și portaluri între Mhm. și Mhm. trecerea în partea cealaltă. Erau ca și ușile. Și când se făceau descărcări, erau sunt ca două fire și se ducea energie în partea cealaltă și e vorba de forma asta de agresivitate. Elena, Și da. deschideau uh, hublori sau oglinzi Mhm. holografice cu iluzii la bariera universului ăsta, adică la granița universului ăstuia, să le arate ce frumos este acolo, dar de fapt în spate este altceva. Da, Elena, îmi permiți să dialoghez cu Mihail prin intermediul aparatului tău de cu vorbire, care dintre ele? cu Arhanghel Mihail, Da, cu ăsta de aici, din trei. la Da. 3, mă leși cu Ah. el, permiți doar accesul la coardele vocale ale tale, Da, e protecție. da. Protecție foarte mare, da. La 3 mă leși cu el, 1, 2, 3. Mihail, te salut, Da. ne cunoaștem, Mm. Bineînțeles. vreau să-ți dau câteva întrebări. De ce mi-ai dat întrebări? Păi vreau să-ți dau niște întrebări care sunt legate nemijlocit de mine personal și nu doar de mine personal. Păi de ce? Ai plecat. Ce mai ai nevoie de Păi vreau informație? să-ți dau întrebări, am plecat, dar vreau să-ți dau întrebări. Mm. Vrei să iese toată informația la iveală? Vreau să amintesc, vreau să conștientizez tot. Mm. N-am Spune, încotro. spune, te rog, ce ascunzi sub mantea de protector pe care o arăți lumii? Îți este vesel? Nu pot să mint aici. Știu. Altfel ți-a spune tot felul de frumusețuri. Dar nu sunt. Aici ascund sufletele.
Aici mi-am construit lumea. Aici este carapacea mea, unde sufletele. Am construit o lume în care să păcălesc sufletele să vină, să dea energie, ca eu să mă fac mare, să preiau universul ăsta, să-i preiau pe toți, inclusiv în toate entitățile de care știți voi și mai multe. Eh, Ce preț personal am plătit eu pentru fiecare intervenție pe care ai numit-o protecție? energia ta. Ți-am construit o lume, dar mi-ai luat-o. Te-am supărat? Eu sunt supărat, normal. De ce ai plecat? Nu ți-a dat nimeni voie. Păi trebuia să-mi cer voie. Voie De e la, doar a mea? de la mine, da. Nu. Sunt suveran. Hm. A cui suveranitatea e limitată în numele meu, pretinzând că mă apere? Tu și pe cei care i-ai adus în diferite etape ale existențelor tale. Dar și pe ei scoți și le scoți pe cele mai tari suflete. Este a mea datorie să Voi și, elucidez voi și conștiințele voastre și conștientizările voastre. ce parte din natura ta este de fapt o entitate separată pe care ai colonizat-o cu numele de Arhanghel. Eu, în toate formele mele și în toate dimensiunile mele. Fiindcă Arhanghelul e ca o separare, o disimulare în multe forme, ca univers ce l-am paralel, care l-am făcut forțat. Aici nu pot să mint. În universul ăsta, ca să am energie, e disimularea în multe forme și în multe părți. Sunt toate aspectele tale, acele forme, Da, aspectele mele, așa cum a creat Creatorul meu. Mi-a dar dat această capacitate. cine este creatorul tău? Doar l-ai spus. Cine este? Eu îl numesc Creatorul meu. Spune-mi, cum mi-ai creat dependența de tine sub masca siguranței? Hm. Prin cuvinte frumoase, prin putere și prin ego și prin minciuna că trebuie să aveți un protector. Și atunci eu m-am potrivit cel mai bine potențialului tău de gândire și de a cere un protector. Direcția energiei de protecție care ai transmis-o a ajuns la mine și ne-am întâlnit în alte dimensiuni, alte universuri. Nu te-am putut ține mereu. Când te găseam în corpuri
grosiere, atunci te puteam folosi. În rest, ți-am pus amprenta mea ca să te găsesc pe oriunde. Ce interferențe ai instalat în câmpul meu energetic sub pretextul sigilării? Sigiliul meu, care se știe în univers, pe planeta voastră, sabia, Sabia. de-am vrut să-ți iau gâtul, să te separ de cap, să separ conștiința de suflet. Unii ca tine mă îmi distrug universul, mă lasă fără energie. Dar se vede treaba că se întâmplă invers. Eu am o ură că nu pot să mint aici și pot să spun adevărul. Ce legături am pierdut cu adevăratul meu sine din cauza loialității impuse față de tine? Am reușit să te păcălești că eu sunt sinele tău. Învelind-mă în energia care mi-ai dat-o, ți-am format iluzie holografică a sinelui tău care îl cunoșteai. Al sursei tale care o cunoșteai. În corpurile fizice grosiere puteam face asta. Ce fel de energie extrageai din frica mea, chiar și atunci când o numeai curaj? O motivam din frică. Era prea puternică, nu puteam folosi. Și atunci trebuia să folosesc, să bag în sistemul tău o altă energie, să o modulez. Energia mea pe frecvență ca să se moduleze acea energie pură. Cu ce structuri de putere invizibile cooperezi, ascunzându-te după lumina divină? Structuri de putere cu sufletele corupte care încă le mai pot folosi, cu entități vechi și noi, cum le numiți voi. Să rupe lumea asta cu toți. Am crezut că pot să o iau pe toată. Unii ca voi. Mă demasc. Nu vă pot distruge pe toți. Mai capturez câte unul și îl mai rămițez. Dar deja ați devenit puternici. E de ajuns doar 2, 3 ca voi și ați spart deja un universul 1.0. L-ați spart. Doar știe că așa va fi. Vă urăsc pentru asta. Dar nici energia mea nu mai ajungea la voi ca să vă capturez. Totuși, care este adevăratul tău rang și cui îi servești de fapt interesele? Îmi servesc mie ca să trăiesc și creatorului meu și universului care este creat. Să existăm, să nu intrăm în pauză,
Pauza Ines.0 este pauza noastră. Nu pauza voastră. Vreau să zică arhitectorului, da? Da, este univers. Demiurgul s-a spart. Nu ajunge aici. A rămas acolo, în antiunivers. Veghează. Nu poate ajunge aici. Partea lui, arhitectul. Ce acorduri am semnat în inconștient prin care ți-am cedat acces la voința mea? Nu îmi dai voie să le spun că nu le mai am. Doar informația o ai Am și energia ta. În momentul când ai avut o existență, ai avut și un scop. Și în momentul când inițiai o acțiune într-o existență, îmi cereai ajutor. Și la fiecare era un acord. mă ajutai nemijlocit cu energia mea, nu? Și faptul că mi-ai duceai alte suflete, care mai sunt mă sărăce și de astea acum. Cum ai manipulat percepția pentru a vedea ca dușmani pe cei care mă puteau elibera de tine? Holograme, holograme, corpuri grosiere, numai acolo se poate folosi asta. Lipsa de conștientizare, dorința de a experimenta și lumile joase. Ce tehnologii de control al minții folosește în numele sabiei de foc? Controlul mental, prin unte și frecvențe, separarea. Am făcut cea mai tare, iar nu pot să mint. Am făcut cea mai tare. Sacrificiile, în moment, care le-am făcut cu sabia, tăierile de cap, sacrificiile publice, tăierile de cap, tăierile, separarea de corp. Am separat mintea, informația de suflet. De aia oamenii sunt separați și acceptă, se îmbolnăvesc și nu știu să distingă. Am reușit să separ lumile, dar nici asta nu se mai poate. În momentul când fac Alzheimer și sacrificiile de tăieri de cap, când sunt în corp fizic, putem să le luăm energia și suflet. Vin direct la noi. Dar ce păcat că multe dintre ele nu mai sunt suflete și nu avem ce lua. Sunteți voi și nu mai putem. Ce suferințe din viața mea au fost orchestrate de tine pentru a mă menține într-un rol anume? Multe, în atâtea vieți, multe. Pierderi, arderi, pierderi de războaie, pierderi de membre, de bucăți de corpuri,
incapacitatea de a te manifesta, incapacitatea de a-ți îndeplini gândurile și dorințele creative, atunci tot mai mult te rugai și dădeai energie. Dar ce parte din umanitate ai sacrificat pentru a-ți menține propria ta ierarhie? Și sacrific mod care se vede și nu se vede. Războaie, incantații, tot felul de sacrificii, tot felul de tehnici. Am preluat multe tehnici care sunt folosite pe nivel structural, la nivel mondial. Dar ce păcat! Mai sunt și acolo puține suflete. Războaiele din ziua de azi sunt și ele folosite pentru tine? O parte, eu sunt deasupra. Sunt deasupra. Urmăresc direcția să ved unde pot capta cea mai multă energie, cu cine mă pot alia ca să prind toată planeta. Da, mi s-a stricat punctul zero. Acea energie concentrată, energia cu care concentrăm. Cum îți maschezi propria ta cădere sau întuneric sub masca luptei împotriva răului? Prin tehnici și prin iluzia că de sunt puternici. Eu în fața lor sunt puternic, sunt Arhanghelul Mihail, sabia de foc. Le dau iluzia că sunt puternici și le dau o energie vitală puternică. Și le pun în mână sabia de foc, energia. Dar energia asta, sabia de foc, este neagră. În ea se descarcă toată energia lor și în vârful sabiei îmi dă energia mie. Când nu mă mai ascultă, le întorc sabia și le iau gâtul cu mâna lor, care au în mână, care nu sunt conștienți. Atât. Sunt doar informație și nu își recapătă puterea, atunci îi separ cu mâna lor și cu sabia mea energetică în mâna lor. Ce informații despre Le iau sursa... mintea, le iau mintea, Mhm. da, Pentru că inima nu o poți lua, nu, sufletul te arde. aș vrea. Mai să o modulez, că nu mai merge mintea. Le pot modula prin minte, prin programe. La momentul când se întorc programele împotriva mea, le separ capul și cel puțin își pierd direcția. Ce informații despre sursa ta energetică reală mi-ai interzis să aflu?
că vin din întuneric, nu din lumină, că nu sunt creatorul tău, că nu sunt din univers, că nu fac parte din creația ta. Tu Te-a și dat toți aceilalți arhangheli? toată creația arhitectului. Ce fel de iertare am fost condiționat să ofer pentru a ascunde abuzurile tale? Minciuna, falsitatea. Te pui în față și ceri iertare, dar el se falsitate. Se coboară doar cu ego, doar să creezi iluzia celuilalt. Dar în spate, tot aceeași energie. Am fost obligat, că altfel eram distrus prin tine, mii de lou. Care este rolul tău real în ciclurile de captivitate a sufletului omenesc? Când reușesc să îmi programele într-un corp uman, să le instalez, să le activez și să dirigez sistemul ca să pot să acaparez prin sistem mental, informațional, să adorm sufletul, cum ziceți voi, să-l învăluiesc, să-i creez situații neplăcute, să ceară ajutorul din afară. Lucrez prin învăluire, așa cum ziceți voi. Cu ce entități ai făcut alianțe secrete pe care le numești acum inamici? Toate entitățile, toate, și cele care le știți și cele care nu le știți. Vă știți doar o parte mică care guvernează sistemul vostru, dar ele sunt mult mai multe. Eu le cunosc pe toate? Voi le cunoașteți, Noi. voi le cunoașteți, că aveți acces la informații. Vă duceți, le știe mintea voastră, dar le știți pe toate. De asta vă urăsc, că nu mă pot ascunde de voi. Ce am crezut că este lumină de la tine, dar era de fapt o formă de absorpție a energiei mele? Lumina ta, care mă învăluiam cu ea. Asta credeai, că sunt formă de lumină, era energia ta. Și eu credeam că este al ta. A trebuit să găsesc alte forme ca să păcălesc mințile umane. Deja ați descoperit asta. Să introduc alte programe și alte sisteme. Deocamdată merge inteligența artificială. Cât mai merge,
Cum mi-ai modelat codurile morale pentru a servi unui scop pe care nu era al meu? Iluzia că faci bine, dar de fapt distrugeai războaie, te distrugeai pe tine, alții și sistemele corecte care există. Ce părți din mine le-ai fragmentat și le-ai ținut ostatice sub numele de protecție spirituală? Nu le-am prea putut ține prea mult. Aveam informația ta și aveam o formă de ADN, mai multe forme de ADN din existență, dar partea suflet am putut ține. Prin asta mă reconectam în existențele tale. Ești unul din suflete care nu te-am putut lua. Un armăsar care nu prea se dădea călărit, Subjugat. subjugat. Ce înțelegere am avut cu tine înainte de naștere, care mi-au fost ascunse, ca fiind secrete, sacre? Pe viața asta puține. Câte puțină energie. Ai venit conștient. Știai că le dezfaci pe toate. Dar proiectă pe era pe viața asta. Pe viețile următoare. Sistem 1.0. Era pusă sămânța acolo. Și la toată omenirea. Cine care merge, merge, care nu. Și le ard. Și le distrug. Tu ai distrus. Am vrut să te folosesc pe tehnica care o folosești. N-a mers nici asta. La ce etapă ai vrut? Etapa inițială? Pe toate etapele și Pe când mă toate. găsești. Și când mă găsești, da. Nu mă descoper de fiecare dată. De a te urăsc că mi-ai suflete puternice cu care pot construi și acapara lumea asta. Și nici pe asta. Îmi vine să o strâng de gât, dar mă strânge ea pe mine. Trebuie să mă bucur sau să fiu trist de faptul că mă urăști? Așa sunt eu. Asta e energia mea. Eu voi fi neutru. Prefer să fiu neutru. Dacă mă iubești, mă distrugi. Păi, ce să Energia și fac? vibrația de lumină distruge. Și așa m-ați înconjurat și ați înconjurat tot sistemul din universul ăsta cu energia asta de lumină. Ne-a separat deja acum. Spune-mi, te rog, care este diferența dintre venerare și iubire? Venerare e de asta, nu pleacă din piept, care sunt în suflet energie către mine
și mă înalță și mă vede mare. Îmi mărește mie energia, așa zis, cum mă numiți voi, ego. Îl transmit și vouă și vă simțiți puternici, mari, cu Arhanghelul Mihail. Vom transforma Eu vinerarea în iubire atunci. și iubirea este energia voastră cu care, de unde ați venit, energia universului vostru, care nu are legătură cu mine și nu o pot modela, modula și transforma. Îmi acaparați teritoriu cu ea. Păi teritoriul nu era al tău. Da, dar era cucerit de mine. Eu așa sunt, cuceresc. Nu cucerit, ci furat. Cucerit și furat e la același lucru. Nu. La mine. Ce interferențe ai generat în relațiile mele umane pentru a mă izola și a mă face mai ușor de ghidat? Te-am lăsat singur și izolat. Diferite, multe forme de existență. Cu capul plecat, supărat, trist, neîmplinit și autodistrus. Ca să-mi dai energia numai mie. Să ai iluzia că sunt cu tine, nu e singur și energia ta să curgă numai spre mine. Dar ce tehnici de hipnoză și programare ai folosit asupra mea fără acordul meu conștient? N-am putut folosi. Aici ai venit conștient. Alte vieți. Ar numi eu tot tehnici asemănătoare. Am vrut să te introduc și pe tine în tehnicile de hipnoză dedicate mie, dar n-am putut. Doar tentația la nivelul minții, la conștiința ta, n-a mers către mine. Ești prea treaz și prea bătrân pe aici să mai poți fi păcălit. Ce daruri primite de la tine sunt de fapt ancorări care îmi limitează evoluția? Îmi limita. Așa, aș vrea eu să-ți mai limitez capacitățile tale de manifestare. Ce ți-ai propus să-ți faci în fiecare manifestare. Energia ta, care era puterea ta, cu care creai, care manifestai, care materializai. Totul. Ce păcat v-am pierdut și vă mai pierd multe suflete din cauza voastră. Nici ură nu mai am. Mi se scurge puterea. De Păi, fiecare dată când vorbesc aici, mi se duce din energie, mi se amicește univers și devin tot mai slab. păcatul e al tău, nu? Al nostru, din universul nostru.
Noi Auzi, l-am inițiat ca să creăm frică, rușine, lipsă de respect în corpurile limitate și mici, să putem să fim sclavii noștri. cum ai folosit frica de rău pentru a justifica prezența ta invazivă în viața mea? Frica de rău. Deschideam în energetic linzi, holograme distrugătoare, ca să-ți creezi falsă iluzie Ca și de pentru toți, distrugere nu? pentru toți, da. Și că numai eu pot proteja și distruge acele distrugeri. Dar de fapt erau holograme făcute de mine. Ce surse de energie alternative ai monopolizat, pretinzând că sunt doar ale tale? Am preluat toate tehnicile de pe Terra, care le știți voi cele mai mari, împreună cu, în colaborare cu celelalte entități. Și le-am furat de la civilizațiile și entitățile vechi și le-am readus. Qigong, Tai Chi, tehnicile toate energetice. Apropo, sferele de lumină sunt încărcate, care se aruncă. Sunt încărcate tot cu energia mea, de să simt oamenii rău. Urmăresc să iau și tehnicile vrăjitorești de la draconieni. Dar se pare că nu ai. Care este adevărata ta structură ierarhică dincolo de mitologia pe care ai promovat-o? În rândul arhanghelilor, eu sunt arhanghelul cu războiul. Folosesc forța vitală. De aia am tehnicile energetice. Distorsionez forța vitală a ființelor umane și o direcționez către crearea universului nostru, formez distorsiune și dezastru în lumea voastră, ca toată energia, și voi să veniți în universul creat de mine. Eu, de am sabia, simbolul ăsta, ca și cum devorez. Este energie vitală. O direcționez, o devorez și o transfer în lumea paralelă. Și ulterior se scurge în universul nostru. Să avem manifestare. Să nu mai fim statici.
Ce fel de interferențe telepatice ai exercitat pentru a modela gândurile și deciziile? Sunt anumite structuri din creier care se activează și anumite sisteme protecție care puneau holograme în ea și cream vizualizări și creezi la mulți. Le bag imaginea în program și în structura cristalului. Și se formează imagini și holograme și proiecția karmică, așa cum ziceți voi, linia care vă vreau eu. Și ei citesc linia care eu am construit-o, nu ei. Și merg către mine, către direcția lumii mele. Ce preț am cumpărat siguranța pe care mi-ai oferit-o? N-a fost nicio siguranță, iluzia siguranței, Păi nu da, siguranța, siguranța în ghilimele. iluzia siguranței, nu siguranța. Și Când ai fost în viețile bune și ai trăit bine și e iluzia. Și în viețile rele, rugându-te, aveai iluzia că nu ești singur și că ești bine și că trăiești de asta. cu rugăciunile către tine, da? Da? A fost numai rugăciuni, că sunt și alte forme. Ai fost în multe existențe cu mine, nu numai aici. Rugăciunile sunt aici și au fost Purtătorul puține. sabiei tale? Da, rugăciunile au fost numai aici, că aici folosiți cuvintele și este ca un program, într-o formă sau alta. Dar sunt sunete, sunt culori, sunt intenții și sunt gânduri. Gânduri nu ca ale voastre, sunt direcția din cap către mine. În toate corpurile ai avut cuvinte. Aici sunt rugăciunile. Aici ai puține vieți. Corp fizică. Cu mine. Ce aspecte ale întunericului meu le-ai folosit pentru a-ți justifica prezența permanentă? N-am avut o prezență permanentă asupra ta. Mi-ar fi plăcut toată energia ta. Dar când te-am folosit diferite forme, războaie, tehnici, rugăciuni, nu numai în forme de agresivitate și în forme, cum ziceți așa zis, mai blânde, iluzorii, ca să aduc sufletele. Puterea ta de convingere era mare. Ce se întâmpla cu energia pe care mi-o curățai și unde se ducea ea, de fapt? Stăteam, luam energie. La mine mi-a folosit, mi-a mărit universul meu.
și eu îți dădeam energie de-a mea, adică fără vitalitate, limitată, te limita, îți stopa. Dacă te lăsam liber de atunci, din multe vieți, îmi distrugeai parte din universul meu, din lumea mea. Așa că ți-am creat vieți ca să mulțumești, așa zis. Cum ai creat în conștiința colectivă imaginea ta de bine absolut pentru a ascunde controlul? Forța, puterea, sabia, iluzia că prin sabia de foc face bine, iluzia că lumea mea, prin ceea ce fac, este binele absolut. La forma ca o caracatiță, ca un program, ca un sistem, ca o iluzie. Este o frecvență, este o energie și e mărirea ego-ului, care nu vede dincolo. În momentul când mărești programul ego-ului, din minte, îți dă senzația că ești puternic, că faci bine, că ești un soldat al luminii, că ești sabia lui Mihail. Au mai rămas careva contracte energetice semnate și în alte dimensiuni cu tine, Aș vrea eu, pe care nu le-am reziliat până când? aș vrea eu, dar de câte ori vii la mine, tot am să te atac. Cât am cât pot, de fiecare dată când mi-i suflete, am să te atac. Unul ca tine mă poate distruge. Te urăsc și faptul că nu pot crea iluzii și nu pot minți aici. Și pe asta îmi vine să o sugrum, dar mă sugrum aia. Uite, pe cât de mult mă urăști, pe atât de mult eu te voi iubi. Îți voi transmite iubire, să știi. Și ea la fel va face. Vibrația voastră mă arde, îmi distruge ura și mă distruge. Mă transformă în energia voastră. Cum te-ai folosit de strămoșii mei pentru a asigura conectivitatea cu tine? Nu, m-am folosit de aspectele tale din viețile trecute. Așa zici, le zici tu strămoși, dar erau liniile tale, neduse, netăiate, nedizolvate. Că strămoșii tăi, bineînțeles că am toată informația. Și cu ea aveam legătură. O parte și pe asta o foloseam, dar cea mai mare parte, liniile tale vei cu mine, care nu erau arse și dizolvate.
În Mihail, dizolvați cu fiecare energie de lumină în dizolvați nu ți-o dizolvăm noi, ți-o dizolvi tu. Energia asta în dizolvă Ego îl dizolvă. Mihail, care este adevăratul tău nume și funcție înainte de a fi canonizat ca arhanghel? Arhon, Arhon. fiindcă ești o frecvență și o energie și o putere. Păi acesta nu este un nume, acesta este un statut. Da, Dar numele tău, adevărat, sau poate sunt mai multe, Mihail, așa cum ești tu, ca sine mare, ceva cu energie și cum ești Ghenadie aici. Așa sunt eu, Mihail, aici, ca formă. Sunt o structură de arhon cu numele Mihail. În limba voastră așa sună, dar Mihail sunt peste tot. E o structură de arhonică. ce am pierdut din autenticitatea mea emoțională prin tăierea pe care ai impus-o? Nu te mai simțeai pe tine. Mintea gânduți era în afară la mine. Toate emoțiile nu mai erau ale tale. Erau trimise de mine și programate de mine. Ce abilități ale mele native mi-ai ascuns și cum ai putut, înlocuindu-le cu dependența de intervenția ta? Abilitățile. Abilitățile erau în corpurile tale, care le-ai avut. În primul rând, energia ta. Momentul când consumam și reușeam să-ți iau energie, să anulau abilitățile, fiindcă energia ta se ducea către mine și lumina ta în corpul se stingea. Și atunci se anulau abilitățile. Energia care venea de la mine le închidea. În diferit toate formele de existențe care le au. Erau diferite abilități conform manifestării vroiai să o care o manifestai în existențele care ai avut în universul ăsta. Nu este una sau alta. Sunt multe. Este energia ta care dădea drum la ele. În momentul când se roagă, sufletele se roagă în afară, li se sting, li se stinge lumina. Și atunci
se pune energia noastră și sunt doar niște obiecte de folosință, așa cum vrem noi și cum vor toate numai eu și toate entitățile care n-au lumină, indiferent că sunt energetice, fizice sau tehnologice. Ce parte din mine a fost colonizată de tine și ce parte mi-a rămas cu adevărat liberă? Manifestarea corpului. În momentul când eram numai cu tine, îți rămânea doar manifestarea corpului, nici la întreg. Să poți să-ți duci existența. Și restul, toată energia. Chiar dacă era sufletul întreg în corp, era portal puternic energetic. Și fără un corp, fără energie. Cum îți definești tu dreptatea atunci când ești judecător și parte în aceeași cauză? Am apăr partea mea vis-a-vis de celelalte entități. În momentul când un suflet se roagă la mine și sunt alte entități care vrea să-l ia, mă războiesc cu ele și mi-au partea mea. Asta e partea de dreptate. Nu mă războiesc cu un suflet. Mă războiesc cu entitățile pentru energia mea, care mi se cuvine, fiindcă sufletul ăla vrea să mi-o dea mie. Fiindcă programele mele sunt mai puternice decât programele celorlalte entități. Și atunci o sunt mai mare decât el. În sfera sufletului de manifestare. Mihail, ce se va destrăma din lumea ta odată ce noi recapita, recapitat de plin control asupra propriei noastre suveranități? Faptul că voi pleca de aici, nu mai am energie. Faptul că sufletele se separă și cele care rămân aici și devin conștiente, se destramă lumea noastră, se dizolvă și se duce în lumea noastră statică, fără energie. În fi o formă fără manifestare. Și separați cu totul. Forma voastră de manifestare și creare de energie, așa cum vreți voi. Universul meu să dizolvă în bula mea, partea asta, cade în universul meu. Mai are loc aici. Iubirea este contaminoasă? Iubirea este distrugătoare pentru noi. Ne transformă părți, ne dizolvă. Iubirea care este energia universului. Ăstuia care vreau să stau, să manifest. Îmi dizolvă, fiindcă este când împătrunde în sfera creației noastre,
ne dizolvă și ne obligă să ne retragem de unde am venit. Mihail, ce nu vrei să știu despre tine și despre relația noastră pe care acum sunt pregătit să o aud? Mhm. Și cu Știi cât mai totul, mult tu nu vrei să-mi spui, cu atât mai mult îmi vei spune. știi totul. Faptul Și că vreau să te distrug, dar nu mai pot, într-o formă sau alta, că cum minciunile nu mai merge. sabia ta nu mai funcționează, este Nu, neascuțită de acum, da? nu, și ți-ai dizolvat toate infecțiile tale din plămâni, din tot. Au fost informații de ale mele. Prin asta le-ai dizolvat cu totul, nu mai am nimic. Din toate structurile și constructul meu, în informația ta. Și nu te mai pot atinge. Numai când vii să eliberezi un suflet. Nu mă poți opri, dar nici atunci nu mă poți, nu te pot distruge. Mihail, îți mulțumesc cu iubire, ai fost drăguț, mi-ai răspuns la întrebări, Eu de ce să-ți mulțumesc că am răspuns că am fost nevoit. Și aici nu pot să mint. am folosit puterea mea împotriva ta, Nu, ați folosit puterea creației voastre, în care sunt eu aici și vreau să fiu. Și am fost obligat să spun ceea ce sunt eu și ceea ce vreau să fac eu. Nu pot să mint ai avut aici. cândva suflet? Nu, N-ai avut. am suflete, mai am. Nu mai pot lăuda să spun că am suflete în ordine. Hai, dar Eu nu nu, sunt ale tale, nu sunt e ale al meu. lor. Nu vreau să am suflet, mă transform în momentul când vreau să am suflet cu totul și să mă integrez în creația asta, mă transform. Nu vreau. Îmi dezintegrează toată forma mea originală. Mai bine plec de unde Bine, am venit. eu îți mulțumesc cu dragoste, cu iubire, mai bine zis, pentru că ai E, fost drăguț eu nu pot să-ți mulțumesc. și Drăguț am fost că sunt obligat. mă lași la 3 cu Elena. 1, 2, 3. Elena, deconectează-te. Deconectează-te. Cum te simți? Mă simt bine că era vorba de protecție foarte mare. Acum, la 3, formezi o sferă din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informezi cu toate informația din această sesiune și cu intenția de eliberare pentru toți cei care sunt în captivitate din cauza mea, îmi cer iertare Știa că faci asta. și vreau pe Și toți cei care sunt în neștiință să afle mai mult prin aceste informații pentru a se putea elibera.
Așa. Acum, la 3, expediezi această sferă către toate părțile lumii, către tot pământul, tot Terra, în tot universul, în că tot mai sunt. universul. 1, 2, 3. Eu nu prea am avut de-a face cu el. Am puține sfere, foarte puține. Tu ai avut foarte mult de-a face cu el. Așa. Da, s-au dus, s-au împrăștiat și s-au lipit efectiv. Și s-au lipit, timpul a pătruns în, și în bula asta, în paralel, și s-au lipit de sufletele care sunt acolo. Deci nu le poate opri. Nu poate opri asta. Nu are cu ce. Nu, nu, că e altă frecvență. Elena, Dacă le oprește, să arde el. mhm. Da. Am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la tot și la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din sursa primordială, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? Foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!